Salutări fraților, eu sunt Mario GH76, vom filma în conjurul hărții. Sper să nu de pe prima ori nu mi-a ieșit, dar acum fraților am intrat. Ce se întâmplă cu mașinile? Acum dăm direct aici. Mâncați ăștia nețută, doar un duva, mă.
să ajung la benzinăria animată. Nu mai vreau să nu bine că nu are nimic. Vreau suc. Tanto, hai di grosso da te. Da, fraților, să vedem până unde ajungem măcar și terminăm acest video. Nu cred că o să apuc să-l termin, pentru că este și greu să dai în conjurul mapei. Da, fraților, încă mergem. Deci poate mergem oricum. 7 minute, 8, să zic și eu. Eu am dat un cont gratis, dar nu este primul cont de acolo. Este al doilea. Primul cont am încercat să vi-l dau care era mai bun. Da, mi l-au furat. Și acum vi l-am dat pe contul meu mai mic. Acum am băgat, mă țin mai mult, cred. Ce e asta? Ușor, ușor, Nu mă arăt, trebuie să dea așa.
Am greu de înconjura mapa asta, fraților. Și acum vă spun tot din nou, eu sunt Mario GH7 și voi face... Și acum încerc să fac înconjurul măpii. Dar de-abia de azi m-am apucat și am postat vreo 4 vloguri plus un vlog în care... să zic și eu vlog, unul dintre ele a avut cont cu X6 Chrome, cu Mercedes Chrome, cu toate mașinile aproape Chrome. A fost bun contul, mi-a plăcut și mie să mă joc cu el până să l-am pe ăsta. Da, fraților, ne trebuie un ăsta nou. Ne trebuie o benzinărie și de-aia, ce-o fi aia. Nu benzinărie, să zic și eu, de la o vulcanizare, să fac mașina. Să fiu sigur că merge. Că văd că deja a început să lase din putere. Deja filmez de 12 minute, fraților. Eu, să mă scuzați că eu dau așa, dar să nu mă bușesc, să rămân în mijlocul pustietății, fără mașină, cum ar veni, să nu muncesc degeaba atâta. Că am mers deja, mi se pare foarte mult cât am mers. Du-te, futu-ți polițaiul, mătii. Ho, ho, ho. Da, stai să vedem cât mai avem. No, nu mai avem mult. Opa. Nu știu. Du-te, bă, și lasă-mă. Da, fraților, am ajuns de unde am plecat. În sfârșit. După 12 minute de filmat, 14 să zic și eu, am ajuns la destinație. Am dat ocolul mapei, a fost cam lung. Am încercat să mai filmez, să dau de câteva ori, să văd care e treaba. Dar n-am putut să fac, am ajuns până la jumătate de multe ori. Da, fraților, și asta este prima oară când reușesc să ajung cu designul meu Supreme Simpson. Să mergem odată. Și da, fraților, cam atât a fost cu acest videoclip. Vă pup eu, Mario. Chiar 3-4 videouri pe zi. GTD. Și o să mai dau și o conturi că mai fac rost. De exemplu, dacă fac rost de cont mai bun ca asta, îl dau pe ăsta. Ăsta are mașinile astea. Da, fraților.
video. Pleacă de aici, pleacă de aici. Nepoată mea. Da, fraților, și-am auzit. Hai, vă pup eu, Mario GH7. Vă pup și vă respect. La revedere.